Salutare și bine v-am găsit! Eu sunt Dragoș, gazdă dumneavoastră, iar astăzi să vorbim un pic despre cum să-ți faci prima ta metodă în Java. Să începem! Ok, hai să începem prin a ne crea un proiect, că nu am mai făcut asta de mult. Mergem la File, New, Java Project, îi dăm un nume, să-i spunem Methods, dăm OK, Create, apoi mergem pe SRC, click dreapta, New Package, putem să-l lăsăm așa, iar în interiorul pachetului de Methods ne creăm o clasă pe care o denumim Main Class. Ok, o deschidem, facem Maximize, dăm dublu click pe clasă și apoi apare ceva de genul. Poate nu v-ați dat seama, dar deja am făcut o metodă, și anume metoda main, care este metoda de unde pornește programul nostru din Java. Da? Aceasta este o metodă publică, statică, adică nu are nevoie de un obiect pentru a fi folosită și este standardul pentru metoda main. Are și un parametru în care putem să pasăm niște argumente la inițializare când pornim programul, însă deocamdată nu băgăm de seamă. Ok, am pregătit câteva metode pentru voi. Am făcut cea mai simplă metodă după mine, am pregătit o metodă void, o să-i dau copy-paste, că deja am scris-o, și Ctrl-A și Ctrl-I ca să mi le aranjeze. Aici am făcut o metodă void, adică nu returnează nimic. Da? De ce nu vreau să returnez nimic? Pentru că poate nu am nevoie de chestia asta, vreau doar să printez ceva înăuntru, cum se și întâmplă aici. Aceasta este prima mea metodă void din Java, nu are parametri, este gol, de exemplu aici era un parametru și este statică din nou pentru că nu ai nevoie de un obiect în clasa main. Am pus și un mesaj de printare să vedem ce se întâmplă și ca să o apelăm sau să o chemăm, pur și simplu scriem numele ei, metoda mea, și dăm run. Da, și ce o să se întâmple? O să-mi spună să apela metoda mea, iar aceasta este prima mea metodă void din Java. Deci nu e foarte complicat. De ce se fac metodele astea? Ca să scriu mai puțin cod, adică eu pot să mai chem încă o dată aceeași metodă, o să-mi cheme de 2 ori și deja aici în metoda mea main o să am 2 rânduri în loc să am 4 rânduri. De ce vreau să fac chestia asta? Pentru că mi-e mai simplu să modific apoi în metoda mea de aici, să modific, să zicem, textul ăsta de aici și nu trebuie să-l modific în 2 locuri, îl modific doar într-un singur loc. Dacă îi dăm acum run, v-ați prins, o să apară același lucru de 2 ori. Am mai pregătit o metodă care în continuare nu returnează nimic, dar are un parametru, da? Hai să vedem cum arată. Ea arată ceva de genul. Este din nou publică, adică este vizibilă și în celelalte clase, este statică, știți deja ce înseamnă void, nu returnează nimic, am denumit-o clasic metoda mea cu un parametru, da? Pentru că are un parametru de tip string. Ce face? Nimic mai mult, afișează fix string-ul pe care noi îl pasăm. Dacă ar fi să o chem, cum o chem, îi spun metoda mea, o găsesc aici, am dat control spațiu și aici îi dau un string și spun echo. Da, ce o să se întâmple? O să-mi ruleze prima metodă, apoi o să-mi ruleze cea de-a doua metodă cu parametrul echo. Hai să vedem. Ai zis cumva echo, fix ce se întâmplă aici. Bun, hai să facem o altă metodă care de data asta calculează suma a 2 numere și o printează. Îmi dau seama că numele nu este chiar corect pentru că nu mai îmi printează suma lor, da? Ci o returnează. Hai să luăm un pic pas cu pas ce se întâmplă aici. Este o metodă publică, este din nou statică și returnează un double. Chestia asta de aici îmi spune că va returna un double, da? Când dau dublu click pe ea, deja Eclipse-ul știe, mă duce la return. Asta este numele metodei care aș denumi eu calculează suma 2 numere decât printează. Și aici pur și simplu pasăm 2 parametri de tip double, da? Îi spun numărul 1 și numărul 2. Am pus și un mesaj de printare care îmi spune ce se întâmplă și ce metoda este chemată, calculez suma într-un double și apoi returnez suma. Bineînțeles că era același lucru dacă nu mai făceam încă variabilă sumă, pur și simplu scriam return numărul 1 plus numărul 2. Dacă o chemăm, putem să facem așa, calculează suma a 2 numere și dăm 2 numere. Hai să zicem 1,2 și al doilea număr 1,3. Bun, ce se întâmplă dacă îi dau acum run, practic, cu metoda asta? Hai să vedem. Mi se apelează metoda mea, mi se apelează metoda cu un parametru și se apelează metoda printează suma a 2 numere. Ok, hai să o denumim aici, calculează suma a 2 numere. Îi dăm din nou run. Ok, și acum întrebarea voastră e, ok, unde e suma? Unde e 1,2 plus 1,3? Ei bine, având return-ul ăla, noi trebuie să avem o altă variabilă de același tip ca și metoda, da? Aici e double, aici eu la fel trebuie să-mi fac un double și să-i spun sumă și apoi suma să o printez. Și aici pot să pun un mesaj și acum o să vedem cât este și suma celor 2 numere.
Da, e destul de fain chestia asta. Poți să chem, este și un alt mod de a chema fără a mai face încă o variabilă. Poți să chem direct așa. Să chem metoda calculează suma a două numere și hai să mă gândesc la două numere să fie diferite, 99,2 și 103,53. Și acum când îi dau iarăși run, suma este 2,5, s-a apelat iarăși metoda calculează suma a două numere, iar suma este aceasta. Ceea ce e super din punctul meu de vedere. De ce vreau să fac asta? Pentru că în main vreau să am cât mai puțin cod scris și vreau să mă concentrez pe logică. Da? Vreau să chem metoda când calculează suma a două numere, vreau să fiu mai organizat. De fapt, rolul metodelor ăsta e să fii mai organizat și să nu ai cod duplicat. Ok, hai să facem acum o metodă și mai interesantă, care citește un număr întreg de la tastatură. Ea arată cam așa. Este din nou publică, este statică, returnează un int. Se numește citește un întreg de la tastatură și avem un mesaj de genul introdu numărul tău sau ce vrem noi să punem ca și mesaj de input. Bun, aici mi apare o eroare, nu-i nimic, îmi spune că nu am importat clasa scanner, e destul de simplu, pot să dau click pe el și ar trebui să-mi dea o sugestie care îmi spune fix import scanner. Hai să vedem cum citim un întreg de la tastatură. E destul de simplu, ne declarăm un întreg, numărul 1, egal cu, se citește un întreg de la tastatură. Și aici îi spun introdu numărul 1 și acum pot să-i dau numărul 2 și să-i zic introdu numărul 2. Vreau să fac suma celor două și mă pot folosi de calculează suma a două numere și o să o printez direct. Chiar dacă metoda calculează suma a două numere primea două double-uri, ce este interesant este că conversia din int către double se poate face, da? Adică nu pierd nimic. În schimb, dacă fac din double în int, pierd partea de după virgulă. Dacă ar fi să fac aici, să-l fac int, practic aș avea 103. O să vorbim, cred că, și despre casturi, se numesc conversiile astea, însă în cazul ăsta nu se întâmplă nimic, pur și simplu întregul îl transformă într-un double și nu se pierde nimic. Hai să vedem ce se întâmplă. S-a apelat metoda mea. Aceasta este prima metodă, metoda cu un parametru care printează echo, ca așa am vrut noi, calculează suma a două numere, mi-a dat 2,5 și acum îmi spune, s-a apelat, citește cu un întreg de la tastatură și îmi spune, introdu numărul 1, hai să zicem 100 și introdu numărul 2, 1000. Și acum ar trebui să spună, suma întregilor este 1100 și vedeți din cauza că, sau datorită faptului că returnează un double, mi-a pus o virgulă, însă este precedată de 0. Ca și concluzie, o metodă este practic un set de instrucțiuni. De exemplu, dacă vrei să faci o prăjitură, este un set de instrucțiuni pentru a face acea prăjitură. Ce este important este faptul că prin metodele astea ești mult mai organizat, nu o să ai cod duplicat, ceea ce nu este ok în programare și în caz că vrei să schimbi ceva, pur și simplu modifici în acea metodă. Încă o chestie importantă, metodele trebuie să fie în interiorul clasei. După cum vedeți aici, toate sunt în interiorul clasei. Dacă e să o iau pe astea de aici și să o mut în exterior, o să-mi dea o eroare frumoasă. Vă mulțumesc, nu uitați să dați like și subscribe și cred că știți. Think twice and code once. Bye!